marelui nostru istoric Nicolae Iorga, în cinstea eroilor căzuți în aceste locuri în timpul primului război mondial, a devenit o tradiție ca an de an, împreună cu reprezentanții oficiali ai Marii Britanii, ai ambasadei Marii Britanii la București, să venim și să facem o slujbă de pomenire pentru cei care la data de 7 mai 1944, soldați fiind, și-au sfârșit viața vitejește, încât împlineau un ordin aici în apropiere de mănăstire. Slujba pe care am făcut-o de pomenire și de odihnă a sufletelor lor este așezată într-o lumina învierii în perioada căreia ne aflăm. De aceea ați văzut că împreună cu cântările închinate de biserică către cei adormiți, am cântat și Hristos a înviat. Este o speranță și o bucurie în același timp că sufletele lor, ale celor care au știut să prețuiască viața și jertfa, așa cum este scris și pe piatra comemorativă de pe străvechile ziduri ale acestui mausoleu, sufletele lor se înalță într-o lumina învierii, înaintea tronului Bunului Dumnezeu, ca să primească răsplata după faptele care le-au făcut. Strămoșii de odinioară ai comunenilor de astăzi au ridicat trupurile soldaților din avionul prăbușit în apropierea mănăstirii și le-au depus spre înmormântare creștinească aici, în acest mausoleu, după care au fost înhumate după datina străbună în cimitirul satului, dovadă că Evanghelia și pacea sunt mai puternice întotdeauna decât războiul și dezbinarea. Faptul că suntem astăzi împreună este un prilej în plus, atât de aducere aminte pentru jertfă și pentru patrie, în aceste vremuri din ce în ce mai tulburi și în care atât fărâmițarea propriilor patrii, cât și fărâmițarea noastră individuală ca oameni și creștini este din ce în ce mai evidentă, cât și un motiv de a ne aduce aminte de cele ce le avem de făcut înainte. Este săptămâna în care am prăznuit Ziua Europei, pe 9 mai, este săptămâna în care am prăznuit Ziua de Independență a poporului român, pe data de 10 mai, și iată astăzi, în cea de-a doua duminică a lunii mai, la sărbătoarea îndătinată, tradițională a acestor frumoase flori cu care noi înșine ne-am împodobit veșmintele astăzi, să-i comemorăm pe eroi, deopotrivă, români și englezi, creștini înainte de toate. Mulțumim pentru organizare, mulțumim că ați venit, Dumnezeu să le odihnească sufletele cu drepții și Hristos a înviat.